Bun și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Astăzi ne-am jucat Test Drive Unlimited Solar Crown, versiunea finală, nu versiunea demo, că am făcut deja pe canal un review la micul demo. S-a lansat în Early Access cu 7 zile în avans, niște probleme dubioase de lansare, 8 ore nu s-au activat un număr foarte mare de chei, nu se știe de ce și după aia deodată l-au activat, am putut să instalez și eu jocul. Vreau să pun video ieri, n-am putut că nu mi s-a activat cheia. Problema nu era de unde cumperi jocul, se întâmplau și cheițele de Steam. Și de ori altundeva cumpăra cheița, nu era o problemă constantă. Dar s-a rezolvat, acum după aia evident oamenii oricum aveau probleme cu serverele, nu se conectau mare parte, se blocau la login screen. Acum te poți loga, dar când începe o cursă sau când o termini, când încearcă matchmaking să funcționeze, dă foarte multe timeout-uri și erori, la un moment dat merge, adică din păcate, ca să vă dau un exemplu real, trebuie să intru cam de 3 sau 4 ori într-o cursă ca să reușesc să dau gol la o cursă. Și ca să o termin la fel, când ajung la final și trebuie să-mi dea reward-urile ca să înregistreze pe contul meu, trebuie să aștept 30 de secunde, un minut să dau... Îți dau eroare, race error, nu ne-am putut conecta la lobby, bla bla bla, și ai opțiune, întoarce-te în lobby și pierzi toate reward-urile sau nu. Și trebuie să dai nu, să aștepți acolo și l-am dat merge. De-aia momentan tocmai am făcut puțin level, fac acum level 11, după aia la level 12 deblochez niște chestii noi și am zis să vă arăt mica secțiune de upgrade-uri, că bănuiesc că multă lume sunt deoparte mașinile, vrea să vadă și interiorul și restul. Mare parte le știți din demo dacă v-ați uitat, dacă nu, bine ați venit la joc. Deci, ăsta este butonul de pauză, cum s-ar zice, meniul. Reputation, care arată cam așa. Workshops Opens, tocmai am făcut upgrade la asta și mi-a depucat Domination și după aia pe la level 12 să vizită clan și să mă joineze la un clan. Pe hartă sunt 3 clanuri, fiecare clan deține un hotel și practic te înscrii la un fel de clan de street, pară pe hartă. Sunt 3, e street, sharp și încă ceva. Ăsta care stă acum sunt de la Sharp și asta este unul din costumele care ți le dă din DLC-ul de Sharp. Ai și DLC de Silver și ai și DLC de Street. Bun, TDMI, aici poți să vezi informațiile generale la caracterul tău, cât ai condus. Uite, am condus 96,1 km de când am pornit jocul, top speed 335 de km, am un Mustang GT. Dacă cumpărați și versiunea respectivă, gen Silver sau Ghost, dă și niște mașini gratuite, nu le poți accesa până nu faci level. Adică, vedeți că am o mașină blocată, două mașini, sunt blocate de level. Ce sau să pot să joc cu el când fac level, nu trebuie să le cumpăr, fac decât upgrade și chestia asta ajută. Avem momentan două mașini secrete care le-am găsit, vă zic ce sunt. Asta este Mercedes-Benz 300 SLU ăla Silver și aici este un buggy de off-road ca idee. Deci astea sunt mașini, pe lângă mașinile astea 3 mai le primești pe astea de sus, primești un Camaro din 2018 la level 15 care cred că sună genial, Jaguar ăsta care la fel cred că sună bine, Fordul ăsta care face parte din un DLC separat total și acest Maserati MC20 care momentan e cea mai nouă mașină din librăria mea ca an. Și sper să sune la fel de bine cum aștept. Jocul stă destul de bine la sunet, o să vedeți. Volumul arată un pic mai încet ca să mă auziți. Avem aici Solar Crown Pass, fiind în Early Access, aceste 7 zile încă nu l-au activat, se va activa, scrie în hotel pe o pancardă, în câte zile și câte ore. Se va lansa Solar Pass-ul după lansarea jocului, fiind pe 12 septembrie. Și aici clan. Pe partea de setări aici avem Photo Gallery. Hai să vă arăt harta. Uite, aici e clanul de Street, în partea de dreapta hărții. În partea din stânga hărții avem Sharp, unde sunt eu și trebuie să merg acum. Și mai este un clan care nu-l văd pe hartă. Deci avem German, Sharp. Astea sunt showroom-uri astea cu gri care l-am deblocat. British Performance, trebuie să trec pe la ele să revizionezi și după aia poți să-ți dai teleportările. Poți să te teleportezi pe benzinării
În teorie o să-mi dea voie să mă teleportez și pe punctele astea de interes, din ce mi-aduc eu aminte. Meeting point-uri. Nu costă bani, mi se pare ca să te teleportezi. Și mai avem aici opțiuni. Am dezactivat liniile alea după jos că mă disperau, nu le suport. Am modificat field of view, era pe 78 inițial, l-am dat pe 90. Mă gândesc, pot să-l mai... e asta de aici. Și în mașină, nu, nu pot să controlez field of view. În mașină e ciudat că gen, vedeți voi, ăsta e avatar field of view acum când sunt eu în first person, dar gen când ești în mașină e perceput la fel. La mașină trebuie să am un field of view diferit, așa cum îmi oferă multe alte jocuri. Pe partea de video, cursor lock, VSync off, display suportă HDR, suportă Nvidia DLSS și suportă și AMD FSR 2 și merge și frame generation. Eu sunt pe un 3080, n-am frame generation. Așa arată meniul de setări. În dreapta să aveți ce resurse vă folosește jocul. La prima mea lansare a fost ceva ciudat. Îmi zicea că mănâncă 12 GB, 10 GB jocul. Acum zice că mănâncă 7 după un restart. Și dacă mă duc aici pot să dau jocul pe Ultra și tot nu mănâncă peste, se duce în vreo 8 GB maxim. Au dezactivat, a dispărut opțiunea de Ray Tracing și lumea zicea că oamenii ar fi ascuns-o, dar au și pus AMD FSR pornește automat, când pornești jocul prima oară pornește cu AMD FSR, ca să știți. Global Illumination, ce că ar fi ascuns aici, zic ăștia pentru că zicea că dacă îl dai pe Ultra, oamenii cu 30-90 se chinuie să țină între 40 și 50 de FPS. Și cu toate stările pe Ultra, 40-50 de FPS pe o rezoluție 2K, deci dacă joci în 1080 poate reuși să atingi 60 cu 30-90. Nu e wow pe performanță pe PC, dar e mai bine decât pe console. Lumea pe console se plânge și mai rău. Particle Effects, standard din greșeală. Anti-aliasing este blocat când ai DLSS activ. Am dezactivat Motion Blur și Depth on Field. Și pe audio ai ceva opțiuni. Și voice chat. Ai on sau off, l-am pus pe off. Apropo, momentan până apare pe aici, dacă aveți acces la Early Access și sunteți pe orice consolă, Xbox sau PlayStation, dezactivați asta. Toată lumea se plânge pe Discord că în momentul în care ajung într-un lobby ca acesta unde sunt player reali, sau treci pe lângă o mașină care are voice chat-on, când încearcă să se conecteze, crashează 100% jocul. Deci, momentan dezactivați voice chat-ul. Și aici avem system, subtitrări, audio, enable streamer mode. Sper să funcționeze, să nu mă trigger botul de YouTube. Mă bazez pe chestia asta că funcționează. Mai nou la Forza am avut probleme cu chestia asta, dacă vine să credeți. Și acum, uite, toată lumea, ăștia player real, își fac upgrade la mașini. Deci, ăsta își face la Alpine, ăsta a ajuns la Range Rover că e level 13, are zona de off-road. Aurel merge în gol și face Ford-ul, așa. Și mașina mea este acolo. Vedeți că apare și punctul ăla, zice mură în gură. Te duci frumos la tableta asta. Mi-am pus o culoare albastru perlescent. 30.000 de credite o vopsea. Nu e ieftin. Performance, deci am deblocat astea. Ia să vedem. Deci la motor avem intake. Bă, nu-i rău. Avem un intake mărit. Care, na, e level mic, n-am ce să zic. Așa. Ce mai avem? Bujiile. Uite, și chestia asta, vedeți, e 533 de PS. Aș vrea să pot să pun în... cai putere. N-am văzut opțiunea să schimb asta. Și aici avem la performance, la 530 și la 552. Mici upgrade-uri, încă suntem la început. Abia de la level 20-30 încolo, pare. Adică, uite, level 45 ar fi maxim, abia de la 35 începe să devină fan, să zicem. Așa, evacuare. Ce mai avem? Turbo am pus deja. Asta powerful o să vreau. Mamă, deci diferența e de o mizerie de cai putere și mai dai și bani pe el, în fine. Așa, frâne. Frâne, da, frânele chiar sunt dezamăgitoare. Mașina asta problema sunt cauciucurile în momentul de față. Mașina cu tracțiune în spate cu foarte mult cai și nu e ce trebuie. Bun, uite, într-un final avem ceva notabil, un diferențial mai bun. Transmission, mă rog, ai diferențialul. Facem mașina puțin mai ușoară, câștigăm accelerație și braking, super.
Îmi place că fac upgrade-urile astea și urmează după, din ce mi-am aminte, pe clan te bagă să faci curse de off-road, știi, și trebuie să bagi iară bani. Așa, și urme de aerodinamică. Pe partea de upgrade vizual, momentan, dezamăgitor. Ce avem și aici, 539, așa. Astea înainte, în beta, erau blocate la level 12, aparent acum pe la level 10, mi se pare interesant, deci au făcut niște mici schimbări. Da, la cosmetic, la cosmetic parts, ai decât roți, geamuri și interior. Momentan, pe mașina asta, ceea ce mi se pare ciudat, că mașina asta, să-mi fie serios, are body kit, are băr, are de toate, nu poți să pui nici măcar o bară pe spate. Poate că se va debloca, nu cunosc. N-am ajuns atât de departe să aflu, dar e ciudat că nu pot să fac pic de tuning, nici măcar cum au făcut aia de la Forza, o bară în față. Pe partea de interior, jocul arată impecabil, este super curat, super plăcut. E mișto, poți să te duci aici să vorbești cu ăsta, să schimbi vehiculul, cu ce vehicul vrei să ieși afară. Acum nu o să facem asta. Și acum să ne rugăm că nu ne dă crash sau nu se blochează. Că am o mică teamă. Așa. Hai să ne teleportăm unde avem cursele și să încercăm să facem o cursă să vedeți cât de chinuitor e. După aia să vă arăt hotelul fiind cel de aici. Și vrem să facem, deci cursa asta nu pot să o fac din motiv de rating. Ăsta e circuit. Toate-și circuit. Ăsta ce e urban. Mamă, e lungă rău cursa asta și e și dificilă și eu știu. Mergem la asta și ne teleportăm aici. Fast travel. Ca să ajungem rapid, să nu vă plictisesc. Și da, 8 km în jocul ăsta durează să-i faci ceva. La benzinărie ai opțiunea de, vedeți în stânga sus, să o curezi mașina sau să o schimbi. La orice benzinărie reparația e gratis. Dacă țineți apăsat, jocul îți recomandă la început să joci cu controlul, apropo, nu știu cum e pe tastatură, n-am încercat. Dai așa în sus și pornești. Are destul de mult control. Interesant. Pe ce cum se vede costumul ăla iluminat acolo în background. Windows, wipers, hazard lights, după aia categoria de social, communication, când folosești pe lângă playeri și radio. Și dacă ți-ai apăsat pe B, poți să oprești motorul. Interiorul? Interiorul poți să miști capul, similar ca la Forza. Cum ziceam, sunetul e destul de reușit. Reflexiile în oglinzi sunt vai de capul lor momentan, toată lumea s-a plâns de chestia asta, adică chiar e rău. În momentul de față nu folosesc DLSS, folosesc DLAO care îmbunătățește. De fapt, aș putea să vă arăt, dar e riscant un pic. Hai să vă zic așa, deci dacă opresc DLAO, verdeața și solul devine foarte sharp, zici că e sharp când se dă la maxim și arată puțin fals. DLA-ul îl face să arate cel mai ok și când activezi DLSS-ul totul devine foarte soft. Strada nu mai e foarte clară, verdeața e foarte ștearsă și diferența de performanță nu prea se simte. Cutia e pe semi-automatic, asta înseamnă că pot să schimb și eu. Bă, zicea să o iau pe aici, deci mă întoarce acum. Da, ai și o chestie de sus ca la Forza, numai că ceea ce nu fac ei reclamă cum trebuie. Sau AI-ul ăla, uite, ai cash-ul ăla, maxim de cash-in e 5000 și ai 10 cash-in-uri per zi. Adică 5000 ori 10 cash-in-uri. Chit că tu faci aici puncte și mai departe, nu câștigi mai mulți bani. Din ce am descoperit, am încercat. Virează, nu? Și toată lumea se plânge și am observat și o problemă. E minoră, dar e deranjantă. Nu pot să zic că nu observ. Uite, când virez, sacadează un pic într-un mod ciudat și nu contează pe ce setare, poți să joci pe low. Deci acum, de exemplu, pare că e ok, dar la un moment dat când întorci camera mai diferit, imediat se simte lagul ăla de rotire a camerei. Deci când carcă în timp real, jocul este instalat pe un M2 în momentul de față, jocul este recomandat să-l puneți pe SSD, apropo nu-l puneți pe hard mechanic. Am văzut niște player după scor care au instalat pe hard mechanic și se încărcau rău texturile, rău la modul că dispărea strada, ceva rău de tot. Cere foarte multe performanțe și jocul
arată bine, dar nu arată suficient de bine, cum zic mulți, că cei cu jocul ăsta de telefon upgradat pe calculator și cu cer specificații de NASA, într-adevăr, cer Ryzen 3700X cu 2080 pentru 1080p la 60 de FPS. Adică e rău. Și acum hai să vedeți skin-ul cu race-ul. Deci te duci aici. Acum apare race preparation. Și acum ăla din dreapta e matchmaking. Dacă aștept, îmi găsește player. Dacă îi dau start, mă bagă cu AI. Problema aici când trebuie să înceapă cursa. Ori dă eroare, ori rămâne blocat în loading screen. Dacă rămâne blocat în loading screen, probabil va trebui să închid video-ul. Că singura opțiune e să resetezi jocul și când resetezi jocul se întrerupe filmarea. Deci, să sperăm că nu se întâmplă. De obicei dă un timeout când face chestia asta și ce race error, bla bla bla, nu durează mult, gen 10 secunde sau ceva. Cât timp mă chinui să intru în cursa asta să vă arăt. În cursa cu AI e foarte bun. Nu poți să selectezi dificultatea, poți să selectezi traction control și ABS-ul. Da, uite, asta e race server error. Și nu știi, practic, când faci chestia asta trebuie să te rogi să prinzi un moment în care să meargă bine. N-ai ce să faci mai mult atât. Și la fel când termini cursa, trebuie să dai că ieși din curse de mai multe ori ca să funcționeze odată. Mă rog, faptul că totuși pot să intru în final să mă plimb, am putut să fac când faci level 5 se deblochează primul upgrade de turbo la mașină. Am reușit să fac level 5 doar plimbându-mă pe hartă făcând explore la zonă. Harta nu este blocată de nicio barieră invizibilă, că n-ai descoperit zona, că n-ai deblocat zona din cauza de level. Nu, poți să te plimbi pe toată harta din momentul în care te-ai spawnat pe hartă, ceea ce cum trebuie. În beta era blocat. În afară de problema asta că e un joc de curse care nu poți să faci curse, n-am mai găsit așa o problemă majoră. Performanța, într-adevăr, nu-i deloc prietenoasă. Chiar și cu calculatoare foarte puternice, jocul parcă se chinuie. Și nu doar asta, nici nu ești un driver update de la Nvidia să zici că suportă oficial jocul. Uite, acum vedeți, a intrat din prima, n-a dat nicio eroare. Asta zic, e o chestie de când prinzi loc pe server, măcar nu te dă afară după server, știu ce în logging screen, că loghează înapoi în meniu, știu, adică na. Și am să vedeți cum e eu ca dificultate. Deci acum deja am trecut la intermediate, nu mai sunt la easy și mai era încă ceva. Asta pentru că am tunat mașina. Na. Upgrade-urile alea mici, nu știu ce să zic dacă se simt. Când iei cu o bordură în jocul ăsta, se simte destul de agresiv. Toată lumea a zis pe partea de vizual că orașul ăsta în parte, uite acum de exemplu nu e trafic, ca să nu te încurci, știi? Se simte un pic gol așa, se simte rece, nu sunt oameni deloc pe stradă, mașinile sunt puține și haotice, mașinile chiar trec pe roșu, chiar conduc haotic, două lepuri de făcut. Ok. Și uite, problema de la Forza, a luat-o AI-ul ăla după locul 1, s-a dus în față și nu mai poți prinde. Ceea ce e ciudat. Adică nu mi se pare ok. Ei au impresia că controlează dificultatea din dificultatea care stezi eu la assist-uri. Nu înțeleg. N-ai risc difficulty, nu te întreabă nicăieri. O să vă arăt când dau ecran. Dacă dai pauză acum, jocul fiind online, mașina nu se oprește. Chit că ești cu ea, cum se întâmplă la Forza, pur și simplu mașina continuă să meargă în timp ce tu ești în meniu, ceea ce e oribil. Bările astea, stâlpii aia, chiar îți reduc destul de drastic din viteză, ceea ce e o problemă. Jocul ăsta e similar ca la Forza un pic, pe dificultate mai mare. Dacă n-ajungi în primele 3-4 viraje pe locul 1, nu reușești să bați ea, după aia devine foarte dificil să-l depășești. Dificil. Imposibil. Și nu poți dai timpul înapoi, deci dacă ai făcut asta, ai făcut asta. Oricum o să vreau să dau restart. Și poate reușesc să vă arăt și ăla. Există damage pe mașină vizual, n-am simțit damage fizic, adică n-am simțit să-mi tragă direcția, n-am simțit să-mi dea rate o cutie de viteze încă. N-am lovit niciodată atât de rău mașina, mereu m-am dus să repar. În schimb,
când e pe jos se simte la cauciuc destul de real. Fizica și pe off-road s-a simțit ok. Uite, acum trebuie să ne dea reward-urile. Și acum am mers din prima. Vă place cum e mașina aia din dreapta spalată în gard? Și acum de eroare. Sau nu? Partea bună, când dai aici restart, experiența și banii se păstrează. Restart. Da, posibil să dai eroare aici. Da, pe partea de dificultate, toată lumea se plânge să bage mod offline. Ca și la... Și Forza are mod offline, dar nu e chiar offline. Adică... În Forza intri online, ești conectat cu contul de Microsoft și după aia ești automat în online. Ai opțiunea să joci offline cu AI, dar ești logat. Deci nu e un offline real. Da, uite. Profile connection. Deci acum m-a dat afară aici. Unde e cea mai rea chestie care se poate întâmpla, că e posibil să nu mai poți să intru. Hai să vedem. Da. Și asta a fost video, oameni buni, pentru că chestia asta o să dureze probabil, nu știu, 20 de minute. Și apropo, ieri după ce rezolvase problema asta cu EVU, apărea jos Connecting to Proxy și rămânea așa blocat. Am găsit pe net cu greu să fac port forwarding în router, să rezolv problema cu proxy și am mers din prima. Dar momentan, în Early Access, prima zi a fost dezastru, a doua zi, dacă rezolvă problema astea cu serverul, jocul e ok. Nu vreau să fiu răutăcios. Sunt multe jocuri în Access care s-au lansat și au avut probleme de genul astea, care sunt MMO-uri, care e doar online și se joacă doar așa, dar cam atât pentru episodul de azi. Să spuneți ce părere aveți în comentarii. Îmi pare că n-am pus să vă arăt camera, dar hotărât, dar vă arăt în următorul video. Și în următorul video cred că vă arăt și clanul, că sigur o să reușesc să intru în el și poate o să am și o mașină mai, Doamne ajute, nu Mustangul ăsta generic care l-am avut și în demo. Acestea fiind spuse, ne auzim data următoare. Pa, pa!